Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face șnițele din soia cu susan. Pentru prepararea rețetei ne trebuie 100 de grame de soia texturat felii, 5 linguri cu făină, 4 linguri cu sos de soia sărat, 8 căței de usturoi zdrobiți, o linguriță cu boia de ardei dulce, o linguriță cu piper măcinat, 2 linguri cu semințe de susan, 100 de ml de apă, 300 de ml de ulei, o linguriță cu piper boabe, 2 frunze de dafin și jumătate de linguriță cu sare. Începem prin fierberea feliilor de soia. Am pus 1,5 litri cu apă la fier, peste care adăugăm sarea, 2 linguri din sosul de soia, foile de dafin, boabele de piper, jumătate din cantitatea de boia și jumătate din cantitatea de usturoi zdrobit. Amestecăm bine și așteptăm să ajungă la punctul de fierbere. Apoi adăugăm soia. O lăsăm să fiarbă pentru 20 de minute. O mai întoarcem din când în când. După 20 de minute luăm bucățile de soia și le punem într-o strecurătoare. Le lăsăm la răcorit ca să le putem scurge. Între timp pregătim compoziția prin care vom da șnițelele. Într-un bol punem apa, usturoiul rămas, boiaua, piperul, sosul de soia, amestecăm cu untel și adăugăm treptat făina. Amestecăm bine. După ce am încorporat făina, punem și susanul. Amestecăm bine și dăm compoziția deoparte. Soia s-a răcorit. Acum scurgem zeama din fiecare bucată. Acum prăjim șnițelele. Punem uleiul la încins. Când s-a încins, luăm fiecare bucată de soia, o dăm prin compoziție, scurgem puțin surplusul și o punem în uleiul încins. Prăjim bine bucățile pe ambele părți. După ce s-au rumenit, le scoatem pe șervețelele de bucătărie absorbante. Șnițelele de soia sunt gata pentru servit. Este minunat să petrecem timp împreună, explorând rețete noi și delicioase. Dacă această experiență culinară v-a captivat, vă îndemn să vă abonați la canalul meu pentru a nu rata viitoarele rețete. Abonarea este gratuită și fiecare like și comentariu adaugă valoare canalului meu și mă încurajează să postez regulat rețete noi.
Vă doresc o zi plină de arome și satisfacții culinare.